Haios asta cu frâna de mână automată, înțelegi că la cadru probabil că o să iasă, că s-a mișcat puțin. Bună ziua, sunt Liviu Gard de la Motorhome, ca de obicei și prezint în cadrul emisiunii The Dark Side of the Motorhome o noutate și pentru voi și pentru mine. Pentru că se cheamă Tesoro 444, foarte scurt, așa că poate cineva este interesat de unde vin denumirile astea. Nu vin la alte mărci. Succesiunea asta de cifre reprezintă de cele mai multe ori lungimea. Aici este vorba de 4, că este Tesoro și este atribuit numărul 4, deci 4. Al doilea 4 se referă la tipologia de pat. 4 înseamnă pat transversal. Interesant asta. Iar ultima este versiunea de camper cu pat transversal pe care o are Benimar în portofoliu. Deci avem, pe scurt, așa, dacă zice cineva, băi, am un 444, puteți închide ochii așa și bă, dacă ai un 444, asta înseamnă că e un Tesoro, are pat transversal și este ultima versiune, adică este versiunea numărul 4. E foarte frumos, după cum vedem. Trebuie să spunem de la început însă în ce variantă de echipare ne aflăm. Aici este vorba de o versiune Nord Autocap, modelul 2025-2026, adică el s-a păstrat și în 2025, adică el a fost inaugurat, de fapt, introdus în colecție în 2025 și s-a păstrat și pentru 2026, tocmai datorită faptului că a avut succes. După cum știm, colecțiile se stabilesc la începutul, adică undeva până luna iunie anul ăsta, în mai, că toți producătorii, unii scot din modelele care nu s-au vândut foarte bine în colecțiile trecute sau care nu au avut cerere sau nu au avut succes, din diferite motive, introduc modele noi sau le păstrează și le îmbunătățesc pe cele existente. în cazul ăsta avem, ca să revin, este vorba de un model introdus în colecția 2026, care se păstrează și în colecția 2025, și se păstrează și în colecția 2026 ca un model care a avut succes. Avem un Tesoro de dimensiune 740. Știu că este toată povestea acum. Asta, aoleu, e prea lung, e prea scurt, e prea nu știu ce. Important lucru este camperul în care te simți cel mai bine. Evident că și eu aș vrea un camper de 1 metru lungime, dacă s-ar putea, și să mi-l duc în apartament, pe scări sau cumva. Din păcate nu se poate să ai această, să zicem, să îndeplinești toate condițiile din secolul ăsta și să fie camperul foarte scurt. Foarte bine, există campervanuri de 6 metri, poate chiar mai mici, de 5 metri jumate. Și chiar la sfârșitul anului ăsta o să prezentăm un concept de camper, dar care e cu tot o altă ligă, care este chiar de 5 metri. În cazul ăsta, ca să nu zăpăcim lumea așa, vorbim de 7,40 metri. Mă rog, 7,40 rotund. Da, este undeva la 7,30 metri și ceva. După cum vedem, așa, ca la caroserie, este construcția tipică pentru Benimar, cu colantele astea. Geamurile sunt aceleași geamuri care le face de foarte multă vreme. Este geamul Dometic Deluxe, foarte bun. Este un geam foarte bun. Uite, de când vindem noi n-am avut niciodată probleme cu geamurile astea. Și cu excepția unor firme de închirieri care au nevoie de brațele astea de susținere, evident, din cauza faptului că utilizatorii nu sunt obișnuiți și le mai strică, dar nici alea foarte puține, nu am avut niciun fel de probleme cu el. Caroseria, partea de caroserie este vopsită argintiu de față, ceea ce înseamnă că este un pachet și scrie aici, acest camper este dotat cu pachetul Nord Autocap. Pachetul Nord Autocap cuprinde toate pachetele pe care Benimar le poate pune la dispoziție, respectiv Winter Pack, adică un pachet de iarnă în care sunt făcute niște lucruri în plus pentru iarnă. Ca să închid partea, să zicem, paranteza asta economică, iarna nu e suficient doar pachetul Nord Autocap. Mai trebuie încă niște chestii, dar e foarte bine că există. Plus celelalte pachete care pe vremuri se chemau Delivery Pack, acum se cheamă Pack Plus, sau mai este încă unul, pachetul de șasiu. 2026 este ultimul an în care se pot implementa nou regulament despre siguranța circulației, drept pentru care constructorii au început încă din 2024 să facă treaba asta. Încă din 2024 este obligatoriu pentru toate autoturismele. Au fost făcute excepție pentru genul ăsta de mașini, pentru autorulote,
și ea va fi obligatorie începând cu februarie 2026. Dar, evident că constructorii nu au stat cu ele până în 2026 ca să poată să fie obligatorie, de pentru care șasiul ăsta, de exemplu, are deja toate funcțiile pentru siguranța circulației. Ce se întâmplă? Tot de la un client am aflat asta, că această mașină poate fi conectată printr-o aplicație, Ford Connect, nu știu cum se cheamă, e simplu pentru cei care interesează, astfel încât tu de acasă sau cu din altă parte, nu de lângă mașină, adică nu cu Bluetooth, prin internet, tu poți să intri și să vezi locul în care se află, adică poziția GPS la mașină cu cutie automată, chiar poți să o pornești de pe telefon de acasă. Plus multe alte funcții, să vezi nivelul de ulei, nivelul de nu știu ce autonomie mai ai, dacă trebuie să pui, nu pui, mă rog, tot felul de lucruri. Probabil că lucrurile astea folosesc cuiva, habar n-am. Mie nu mi-au folosit până acum, dar nu vreau să fiu un om răgit. M-aș bucura dacă aș avea și eu toate minunile astea, dar dacă aș ști că nu se strică. Partea de cabină este foarte curată, mie îmi place foarte mult, este foarte mult evoluat. Nu știu din ce cauză, nu știu, probabil că este mai antifonat sau e ceva. Efectiv nu se aude nimic înăuntru. Cu tot sistemul ăsta de geamuri, ăsta este în regulă, dar dacă tot vorbim de caroserie, ăsta care au înlocuit partea frontală, da, cu acest, să zicem, parasolar, nu știu cum să-l chem, este puțin atipic pentru ceea ce am văzut până acum, adică nu e nici remis, este un dometic. Mă rog, își face treaba în cazul soarelui. El nu mai are aceeași funcție și de, să zicem, barieră termică în cazul iernii între exterior și interior. Pe vară își face treaba fără niciun fel de probleme parasolarul. Ok, să-l tratăm, să zicem, cu multă înțelegere, că poate fi un lucru foarte bun. Eu, fiind un tip conservator, când văd o modificare, zic sigur că nu e bun. Da, să-l tratăm cu multă, să zicem, încredere, să zicem binevenit. Aici, sub ăsta, vedem grila de boiler. Evident că asta este grila de boiler, asta este grila de boiler B10 de la Truma. După cum am spus, eu încerc să vă fac să gândiți cum gândesc și eu. Ai văzut chestia asta este clar că încălzirea este diesel. Și nu că este diesel, este încălzire pe baston. Deci, avem un boiler Truma pe gaz de 10 litri, clasicul care se face din, cred că 82, dacă nu mai devreme, din 1982. Și e un lucru bun. Te vezi că cu toate nebuniile astea, tot ăla încă funcționează. Priza de apă, mă rog, aici este clară povestea, face așa tocmai deștept ca să poți să umbli la el. Adică nu s-a stricat. Asta nu mai zice. Aici este simplu. La toaletă, măcar după culori, ne dăm seama că este o serie C220. În cazul ăsta este C223. Are roți. Ok, 20 de litri. Portbagajul, ca să zic de la începutul locului, în proporție de 80%, camperul ăsta eu îl desfac acum împreună cu voi. Și cu tine, în special, Marian, că dacă tot ești aici, mă adresez ție. Este prima vizualizare și a ta, să înțeleg, în mare. Bă, 70%, evident, nu pot să ascund. Acum, când a venit, m-am uitat, dar n-am avut niciodată timp să-l fac. Dar nu l-ai desfăcut la modul ăsta, da. Ieri a venit, n-am avut cum. Băi, chestia asta este uriașă. Adică eu chiar, și gândește puțin patul, se vede clar că este pe exact, deci asta înseamnă că în momentul în care ridicăm, aici în cap, nu știu, 3 paleți de marfă, nu știu, n-am văzut. Băi, este uriaș, absolut uriaș. E foarte mișto chestia asta. Să văd dacă mi-ia și ceva din interior. Mă, 444, modelul dinainte de 444 a fost 442. Evident, 2 era versiunea dinainte. Ăla avea 7 metri fix. Noi am vândut multe modele, dar mai ales că primul model l-am adus eu și l-am avut eu personal, se chema Mileo, mă rog, că de-aia începea cu 242. Ăsta e 444, e mai lung, într-adevăr, și ăla avea un portbagaj foarte mare, dar aici ce vedem este ceva incredibil. E foarte bine că e mare. Câteodată stau să mă întreb dacă poate chiar îți trebuie atât de mare. Mă, în campingul modern, în care, de exemplu, bicicleta este elementul
principal. Deci, cum să zic, nu știu, cablul de curent a devenit deja un element secundar. Bicicleta este elementul principal, pentru că deplasările din camping până în oraș și așa mai departe, 2, 3, 5 km, nu să mergi la Tour de France, acolo le faci cu bicicleta. Deci dacă ai 2 biciclete, poți să pui aici, dacă sunteți 4 biciclete electrice și tot îți rămâne jumate de portbagaj funcțional. Uite. Deci este absolut uriaș chestia asta, absolut uriaș. Asta este un lucru care chiar merită notat. Accesul este foarte bun, este doar aici puțin, să zicem, înclinat, dar e... Uite, chiar vreau să ajung înăuntru să văd ce mi-a luat, dacă mi-a luat ceva din spațiul interior. Bineînțeles, la toată gama e vorba de prizele de 220 și 12 volți, care sunt serie la toate, adică standard, la toată gama Benimar, cred că începând din 2021. Bă, e ca lumea, foarte mișto. De asta e să vedem aici, să vedem o chestie pe care nu citește nimeni, să o citim noi măcar acum la început. Este vorba de 225 de kg sarcină maximă în portbagaj. Bă, eu zic că e mult, 225 de kg. Nu vreau să dau, cum bine știe toată lumea, niciodată n-am folosit exemplele altor producători, dar sunt producători care scriu pe el 75 de kg, atenție. Da, mă rog, lucrarea Benimar este în continuare, părerea mea că e top. Fără să zic acum, normal că le vinzi tu, normal că îl vând eu, normal că este unul din cele mai bine vândute campere, dar uitați-vă la, nu are niciun fel de scurgeri, uite-te la îmbinări, uite-te peste tot, cât de curat este lucrat. Deci nu are absolut nimic, uite, și ăsta acum a venit, da? Uite, ăsta, de exemplu, ăsta este nisip din Spania. Aici este frigiderul, aici este o mică discuție, am început-o anul trecut, dar aș vrea să o continui acum. Din cauza faptului că constructorii nu mai pot să construiască campere cu un număr de 4, peste 4 locuri, din cauza greutății, în 2026, modelul ăsta despre care vorbim, care este 2025, în 2026 el se va face cu frigider cu compresor. De fapt, toată gama Benimar, începând cu sezonul 2026, adică de la 1 septembrie 2025, vor avea următoarele schimbări din cauza greutății. Frigiderul va fi înlocuit cu un frigider de aceeași capacitate, respectiv 140, ok, o să-l facă de 150 de litri, compresor, deci nu va mai fi gaz, iar încălzirea se va trece la toată gama Benimar, cu excepția unui singur model, la încălzire truma diesel. Acum, să vedem acum dacă e truma diesel, va fi truma diesel convențional, pentru că Truma a mai lansat încă un produs care o să relanseze, sau mă rog, cred că o să promoveze la Düsseldorf pentru cine vrea să meargă, se cheamă Combineo. Priza de gat, totul, după cum vedem, totul este magnet. Ford a schimbat jantele, este nou model de jante turnate. Din punctul meu de vedere este foarte bine lucrat. Modelele 2025 astea care le văd acum m-au surprins și pe mine. Adică mie mi se par cu cel puțin 20% mai sus, mai bine făcute și mai corect făcute, sau poate că s-au împlinit ei, decât modelul anterior. Chiar îmi place foarte mult. Și când eram în sală, când s-a lansat colecția, și au zis, da, principalul așa, s-a schimbat ușa. După cum vedem, ușa este schimbată. În momentul când au zis la modele 2025 s-au schimbat ușile de acces în celulă, a sărit toată sala, că erau danezi, suedezi, sloveni sau ce dealer mai aveau, francezi și așa mai. Toată lumea a sărit în picioare, a aplaudat, extraordinar. Pentru că ușile au fost un dezastru. Eu o spun și eu, și toată lumea a spus chestia asta din Europa, mai ales din fericire pentru noi și pentru mine personal, este că, dacă există o fericire în chestia asta, este că ușile, modelele vechi, au năpădit de fapt toată industria de caravanică, adică nu numai Benimar s-a păcălit și Chaussot și Challenger și Busner și multe alte, Mobilveta și multe alte mărci. Foarte slab calitativ. Acum deja vorbim de o ușă care, după cum se vede, nu are balama exterioară, vizibilă, evident, foarte bine făcută, cu garnitura asta care e la față și care, după cum vedem acum, toți clienții noștri știu pentru că am mai arătat, este XXL,
pentru că ușa ar fi trebuit să se termine aici, are bucata asta în plus, deci este o ușă mare de categorie XXL. Nu că n-ar fi încăput lumea într-un camper cu ușă normal. Problema este că Benimar s-a concentrat să vândă foarte mult, de acum 5 ani de zile a intrat pe piața germană și au o cotă destul de bună acolo unde e concurența mare. Dânșilor le trebuie un XL. Ce spun eu cu ușa asta, e foarte bine că e mare, dar întotdeauna trebuie să ne gândim că de unde e luat ceva, ce ți-a dat cineva în plus centimetri, exact că ți-a luat de undeva și o să vedem la interior dacă i-a luat de undeva sau nu. Aici nici nu are sens, aici este compartimentul de gaz, ba mai mult decât atât, compartimentul de gaz are o singură butelie, pentru că n-ai, deci ai încălzirea dacă o ai apa caldă, o ai gaz, mai ai frigiderul gaz și aragazul. În rest, încălzirea nu ai gaz, deci la toate mașinile de tipul ăsta, compartimentul este pentru o singură butelie de 11 kg. La modelul 2026, tot așa, numai că probabil că compartimentul nu va fi, nu am văzut niciunul până acum, nici prototip, dar probabil că compartimentul de gaze nici nu mai va fi de 11 kg, probabil că va fi de 5 kg, pentru că practic în afară de aragaz nu vei mai avea nevoie de nimic gaz. Caravaningul ăsta se face de mulți zeci de ani, într-o logică în care gazul a avut un cuvânt greu de spus. Evident, la noi gazul înseamnă pericol de explozie. Nu, o secundă, stai puțin. Faptul că un nebun pune o butelie într-un bloc și cu un furtun neomologat și așa mai departe și sare tot blocul în aer, totuși nu se pune problema despre așa ceva. Acum, să vedem ce o să se întâmple când vom avea nevoie de mai mult curent electric, pentru ca să ții toate chestia asta vei avea nevoie de curent electric. Să vedem cum se va gestiona. Părerea mea, camperele vor fi mai scumpe. Adică luat așa, nimic, e la același preț. Apropo, 2025-2026, prețurile sunt la fel. În realitate, în exploatare, 2026 va fi de fapt mai scump decât 2025, pentru că va trebui să investești mai mult în niște echipamente ca să poată să funcționeze toată nenorocirea asta. Hai să vedem acum. Vino încoace. Pentru că sunt și eu curios. Problema este în felul următor, că nu l-am văzut nici eu foarte atent. Bordul full electronic, are toate elementele a unui vehicul din secolul ăsta. Uite, vezi, ai toate frânare de urgență, chiar și asta, uite, ce zic acolo, frână de parcare neactivată, probabil că n-am tras eu neștiind unde se trage, mă rog, n-am tras-o. Eu, știi cum e, eu obișnuiesc să o bag în viteză ca pe vremuri. Navigație, vezi, aici îți arată, nu știu ce comportament eco, nu habar n-am, dar este cu hartă, ai toată multimedia aici în bord. Ăsta este un ecran, totuși este un ecran fort, pentru că ai toate funcțiile, vezi, le ai toate puse pe ecran. Deci nu este o multimedia. Da, mă rog, uite, ăsta e un lucru haios, mi-a plăcut foarte mult la bord. Acum, știi cum e steaua Dinamo, adică Ford sau Fiat. Toată lumea are câte o problemă. Mie îmi place Fiat, mie îmi place Ford. Eu pot să spun în felul următor. Ford a pornit cu un handicap și întotdeauna a avut un handicap față de Fiat. Pentru că Fiat a făcut mașinile astea, șasiurile astea de foarte multă vreme, fiind prima, de fapt, auto-utilitară de serie mare, care a făcut la utilitate transmisie față. Ford a venit fiind o mașină, să zicem, concept american, evident fabrica este în Germania și în Turcia, mă rog cum este acum, dar Ford mai târziu a introdus transmisia față la aceste mașini. Oricum, după cum știm, marea majoritate a camperilor, de fapt toate camperele până în 3 tone jumate sunt cu transmisie față. Ok, o mai fi vreun, nu știu ce, Iveco 4x4 care e foarte scurt, dar nu-l punem pe ăla la socoteală. Partea de sus e puțin schimbată. Acum nu știu ce să arăt lucruri care sunt pentru cei care nu au mai văzut niciodată sau sunt pentru cei care au văzut și acum vor să vadă schimbările. Mă rog, ca să știți. Partea de față, tot nasul ăsta de aici, nasul ăsta a fost schimbat. Cine se uită la început, în primele secvențe, când am filmat, o să vadă că este mult mai aerodinamic, e mult mai înclinat, partea asta de față este absolut superbă. Adică este unul din cele mai bine desenate nasuri, ca așa se cheamă partea asta de față, pe care le-am văzut vreodată. S-a renunțat la Skyview de la Dometic. Ăsta este un Skyview, dacă nu mă înșel, de la Plastoform. Da, de la Plastoform. Este foarte calm. Acum îl văd și eu. Stai să văd cum se deschide. Ăsta, din câte știu eu, uite așa. Mai era undeva? Cred că la mijloc. Ăsta.
Da, vezi? Bă, e mișto, nu pot să zic. Adică îmi place foarte mult chestia asta. Uite puțin de aici, dacă stai chiar îți intră ca lumea. E foarte ca lumea, îmi place. Acum, nu vreau să vorbesc despre ceea ce nu știu. Nu știu cum se comportă în timpul mersului. Cât de zgomotos este, cât de așa. Din ce am văzut eu, dar numai cu viteze foarte mari, nu e niciun fel de problemă. Dar uite, ăsta este un lucru chiar ca lumea. Chiar îmi place. Și asta, eu zic să lăsăm puțin. Ești de acord? Da, da. Iar ceva la filmare? Nu, este ok. Și de ce? Pentru că să intre puțin aerul. Trebuie să spunem că sunt 35-36 de grade totuși acum. Evident, nu faceți chestia asta niciodată. Adică cu el deschis să facem asta. Cel mult puteți să lăsăm plasa de țânțari, de anti-insecte și, mă rog, cred că rezolvăm. Aici este un spațiu de depozitare. Acum eu am un integral. Problema este în felul următor. Înainte am avut un semi-integral și aici aveam biblioteca. O bibliotecă care n-am unde să o pun, este cel mai mare regret al meu, de fapt, pentru că acest spațiu eu nu-l mai am, știi? Mie îmi place, mi-a plăcut foarte mult locul ăsta și văd că tot avansează. Ei se mai pun niște buzunărașe și așa mai departe. Lămpile astea sunt lămpi cu taci. Astea sunt, să zicem, niște amănunte estetice. Aici partea din față deasupra cabinei e a lui Ford și cam tot ce este Ford are așa, ceea ce și ăsta este un loc de contează pentru depozitare. Hai văd așa, avem dulapurile astea neavând mâneri și așa mai departe, e clar că trebuie să apeși pe ele ca să te tragă în afară, balamalele sunt top. Ăsta este un sistem foarte ca lumea, îl văd, este tot cu soft close. Bun. Cred că dacă apeși de foarte mult de asta, trebuie să ai și o cârpă undeva cu tine, că o să lași urme. Living-ul este foarte mare. Pentru cine are un camper știe că așa ceva este chiar un living de proporții deosebite. Masa asta nu se poate plia, dar nici nu ai nevoie, pentru că din poziția asta de aici, practic eu pot să trec fără niciun fel de problemă încolo, deci nu aș avea de ce să o pliez. Diferența față de modelul vechi de 242 sau 442 Tesoro este că acele modele au 7 metri, dar într-adevăr partea de living este destul de înghesuită. Aici au zis, haideți să facem un living și știi că eram înainte să filmăm, ne uitam împreună, bă, cu cine seamănă living-ul ăsta. Este clar că seamănă cu, uite, un 483. Cine vrea să vadă chestia asta, poate să o și vadă. Deci 483, noi am făcut filmare la 483, deci 483 practic este așa, după cum se vede, living-ul în L, bancheta asta dreaptă, bucătăria pe partea dreaptă și baia dintr-o bucată pe partea stângă. Exact același lucru se întâmplă la 444, da? Exact aceeași configurație. Atâta doar că la 483 avea un singur pat aici și un portbagaj destul de micuț. Aici vorbim de un portbagaj uriaș și un pat dublu pe spate. E adevărat, 735 versus 7 și 10 cât avea un 442. Avem 5 locuri în centuri, 5 locuri la masă, 5 locuri de dormit. Bun, și atunci 5 locuri de dormit, asta înseamnă că de fapt aici eram. Avem 2 locuri în spate, 2 locuri în patul culisant și o să-l desfacem imediat. Unde s-au gândit ei să mai facă încă un loc de dormit? Păi, nu numai că mai fac un loc de dormit, dar fac încă 2, poate chiar, locuri de dormit. Și anume, masa, la fel ca 483 se lasă jos, masa electrică. Bine, eu o să fac schematic acum, ca să înțelegeți, nu mă apuc să fac patul. Da? Bun, aici există pernele astea care, hai să facem așa, dar încă o dată schematic. O să vă rog să nu-mi cere să fac patul ăsta, că deja e, mă rog, complicat pe căldura asta. Da? El vine ceva de genul ăsta, da? Grosomodo, da? Nu o luați așa că ăsta n-a știut să facă patul. Știu să fac patul, dar vreau să-l fac cât mai repede. Deci aici se pun astea, sunt 2 perne în spate și se face practic un pat jos, ceea ce este foarte ca lumea, chestia asta. Este un pat foarte comod și se face, ați văzut, foarte repede. Combinat cu patul culisant, stai să luăm perna asta. Da. În felul ăsta, în această configurație, putem spune că avem 2 locuri de dormit sus,
2 locuri de dormit jos și încă 2 locuri de dormit în partea din spate. Este extrem de generos, după părerea mea. Bine, e adevărat, o să spun normal, care e 7,35 m. Da, dar uite, eu știu foarte multe campere de 7,35 m care de-abia au loc să te, vorba aia, să treci dintr-o parte într-alta a mesei, nu să ai atâtea posibilități. E un lucru foarte interesant ăsta. Deci e simplu, patul se acționează din butonul ăsta, mă rog, au găsit poziția asta, e foarte comodă, da? Ăsta este una din poziție pe care le-a setat fabrica, evident că poți să-l lași mai jos, dar el a fost setat în felul ăsta. Ce e important este că tu poți să ieși afară, da? Fără să te încurce nimic cu nimic patul ăsta de aici. Ăsta este un lucru foarte important, din punctul meu de vedere. Acum și cred că am zis de 30 de ori important. Este un lucru bun, până la urmă. Da? Hai să vedem în cât timp, să zicem, putem să strângem toate lucrurile la loc cum au fost. Hai să zicem că ăsta a durat undeva la 7 secunde. Pernele astea le punem undeva rapid. Ăsta la fel. Ăsta băgăm și pe ăsta. Au mai trecut încă 7 și acum ridicăm masa. Deci mai puțin de 30 de secunde s-a readus camperul în starea lui inițială. Al 5-lea loc, ca să termin cu ăsta, nu e chiar așa de mare minune, dar hai să zicem, dacă tot facem chestia asta, să nu ne critice cineva că nu a văzut. Aici evident că trebuie să-l fie al 5-lea loc, pentru că aici sunt 2 locuri în centuri, plus 2 locuri în față. Evident că ne întrebăm unde este celălalt. Celălalt este aici, pentru că ai centura aici. Da? Ăsta, normal. Da? Ăsta se pune aici și spătarul aici, uite că... Bun, și aici ai deja, este cu centură, este al 5-lea loc. Living-ul, deci mi se pare partea cea mai în forță pentru camperul ăsta. Partea de spate este de fapt aceeași cu multe alte modele. Se aseamănă cu Amphitryon 940, cu Sport 346, cu, cum am zis, de 483. Deci mai multe variante de camper, chiar și cu 340 up. Avem ăsta, avem geamul. Cum am zis, câteodată eu neavând bucătăria pe partea verandei, simt așa puțin un mic regret câteodată, pentru că de obicei stai în poziția asta și în partea dreaptă, pe partea cu veranda, ai peisajul la care vrei să te uiți. Dacă vrei să lucrezi ceva, vrei să ai grijă de copii sau așa, e tare ca lumea, dacă se poate, acest lucru. O oglindă, partea asta centrală, nu mai zic. În baia este cât se poate de clasică, dar este o baie de tip Benimar, adică foarte mare. Chiar este, putem să intrăm, uite, ca să facem așa o chestie, într-un duș, să înțeleagă lumea, nu că poate nu-și dau seama, dar eu am 1,72 m. Deci aici 1,90 m, poți să intri 2 metri, poți să intri fără niciun fel de problemă. Aici este curat, lucrat, este foarte în regulă. Îmi place că s-a revenit la ornamentul ăsta de lemn sau cum se cheamă, protecția asta a cădiței, pentru că asta se poate sparge. Recomand tuturor care nu au așa ceva, Benimar sau orice vrei tu, mai ales la vanuri. La vanuri e aproape obligatoriu, trebuie să vă puneți neapărat grătar de lemn. Ca să dai jos cada la un van, îmi spun, mai bine îmi pun și fac din nou. E foarte important asta. Aici este foarte bine, avem o trapă, din ce văd eu este Dometic Mini Heki, chiuveta în regulă, da, spații de depozitare, eu zic că generos, nu avem o problemă. Foarte frumos lucrat, vezi cu marmura asta, cu nu știu ce, chiuveta asta arată într-un fel, nu știu, mi-a plăcut întotdeauna designul lui Benimar. E bine, uite. Sunt toate țapene, nu e un plastic ieftin, știi? În fine, uite, asta e foarte în regulă, foarte în regulă. Chiar îmi place foarte mult. Da, alea chiar e o găselniță, au dat ei comandă cu sigla Benimar, interesantă schemă.
Ușa la intrare, evident că are plasă de țânțari, nici nu mai pun, o să o las așa puțin. I-au pus un suport de ăsta de televizor. Mă rog, eu aș fi pus altul, mă rog, așa îl pun ei de foarte multă vreme, are și blocaj, ok, bun, cine vrea, vrea, dar cine vrea să-l schimbe, poate să-l schimbe. Partea de comandă, aici avem toate prize, pentru că evident că este partea multimedia. Dacă ai televizor, ai nevoie de 12 V, ai nevoie de ceva de satelit, dacă ai nevoie și ai prize, tot. Partea de comandă și control este evidentă, nu mai apăsăm acum pe butoane că nu suntem copii. Partea de control, bateria din față, bateria din spate, nivelul apelor, spun pentru a 2 milioane oară, nivelul de ape uzate, evident că nu-ți trebuie nivel, că nu trebuie să știi nivelul, trebuie să știi când ai apele uzate, pentru că rezervorul odată golit ăla de ape curate, evident că se umple cel de ape uzate, deci e cam evident când e full și se va aprinde, asta este o protecție și ăsta este nivelul de intensitatea, să zicem, LED-urilor. Este simplu. Ce vedem aici este vorba de Webasto și este de panoul lui Webasto, pentru că are încălzire Webasto. În cazul Nord AutoCap este Webasto Evo 55, adică de 5500 de W sau 5,5 kW, cum vreți să o luați. În cazul versiunii standard este vorba de, vine din la standard cu 4 kW. Deci aici vorbim de 5,5 kW, foarte bun panou, mie îmi place foarte mult și încălzirea este foarte bună. Aici LED-uri și alte chestii, e clar. La bucătărie voi trece rapid, nu pentru că nu mă pricep, că mă și pricep un pic, dar este absolut clasic. Avem două ochiuri, unul mai mare, cu putere mai mare, de la Can, și unul pentru, să zicem, cafea sau chestii de genul ăsta. Eu zic că ar fi suficient. Cine dorește poate să scoată afară. Chiuveta, în schimb, mi se pare foarte important ca chiuveta să fie mare, pentru că atunci când pui vase la spălat și așa mai departe, trebuie să stea cumva într-o poziție. Nici nu știu, ăsta mai are capac de ăla? Cred că nu mai are, dar cu ocazia, uite, desfacem pe aici. Uite, asta e găsenița lor, dar stai să văd unde e, cred că e pe aici pe undeva. Aha. I-au pus... mă rog, această prelungire de așa, la multe modele au făcut chestia asta și aia e un lucru ca lumea. Ia stai să vedem, dulapurile toate sunt soft close, nu le mai zicem, aici e clar. Aici e dulapul din care am scos, în dulapul ăsta se poate pune cuptor pe gaz și aici au un dulap pentru tot felul de chestii, dar foarte bine făcută bucătăria asta, nu poți să zici, dar este și clasică, de asta nici nu intervin, pentru că toate modele Benimar au așa. Dulapurile astea mari, chiar mari, și țapeni. Deci nu-l văd pe ăsta mișcându-se chiar ca lumea. Îmi place. Ce scrie aici? 3 kg maxi, 3 kg maxi. 3 kg maxi. La ce se referă 3 kg maxi? Probabil... Greutatea? Cât poți să pui aici? Da, pentru că sunt totuși suspendate, da, probabil. Probabil. Cred că 3 kg, maxim 3 kg. Ok, bine, niște acolo... oale și niște nu știu ce. Ăsta este un lucru care mi-a plăcut foarte mult la 242, adică la modelul dinainte. Joliu ăsta. Băi, este incredibil, adică în ăsta încap toate borcanele și toate sticlele. Eu făcusem un pact de neagresiune, așa cum ar veni. Cristina avea partea de sus, erau borcanele, tot felul de chestii, partea de jos era pe bază de băuturi spiritoase, să zicem așa. Mă rog. Dulapuri, evident, dulap mare. Frigiderul este frigiderul clasic, deja la Benimar. Ei l-au pus chiar prima oară. Este modelul de 140 de litri. Modelul dinainte avea acest compartiment separat, ăsta pentru băuturi. Acum este o singură ușă. Habar n-am, nu știu, de cauza că e mai ieftin, că e mai bun sau că e mai estetic. Ele la fel, ca preț, ok, în catalog. Mie îmi place asta. Dar, uite, vezi, asta înseamnă când îl faci puțin mai mare. Mai poți să faci chestia asta, e un dulap uriaș aici. Bă, dar chiar uriaș. Adică totuși aici poți să spui, nu știu, 20 de cămăși dacă vrei, știi? Foarte ca lumea, îmi place foarte mult chestia asta. Adică merită ăștia, ce spuneam la început. Modelul vechi era de 7 metri. Ăsta este de 7 metri 35. Băi, ăștia 35 de centimetri chiar e. Adică, uitați-vă puțin, ăștia sunt 35 de exact dimensiunea dulapului. Adică, știi, dacă ți-l făcea mai scurt, da, mă-l facem mai scurt. Tăiem dulapul și unde pui hainele?
și începeai, stai puțin, stai că le punem pe sus, pe jos, pe nu știu ce. E bine asta. Aici niște locuri, evident, tot felul de locuri de depozitare în care poți să spui tot felul de lucruri. Adică oamenii ăștia chiar fac bine camperele. Mi-a lăsat și o gură de vizitare aici, probabil dacă vrei să spui o ladă frigorifică, pentru că ai priză de 12 volți, știi? Și dacă ai o ladă frigorifică, poți să-ți o pui la intrare acolo și poți doar să deschizi ușa, să iei din ea, dacă nu vrei să mai intri în portbagaj. E interesant. Da, ăla e pentru papuci, pentru tot felul de chestii sau, eu știu, pentru cetățenii care vor să-și pună un seif, dacă au foarte multe valori. Ăsta este patul transversal. Uite, o să încerc eu să mă urc, că poate spun mai bine. Deci e extrem de simplu, da? Băi, e un pat. Nu știu de ce, dar problema e felul următor. Tot intrând ăsta, făcându-ți-l mare, la modelul vechi era undeva până aici. Și atunci intrai așa ca într-o gaură, să zicem. Nu mai era ceva nici acolo. Dar ăsta, făcându-ți deschiderea asta atât de mare, mi se pare foarte confortabil. Mie mi se pare foarte confortabil, mă simt foarte bine, mă simt fără să mă restricționeze ceva. Evident, în cazul în care nu ai această problemă, că trebuie să, cu ghilimele, să sări peste celălalt dacă vrei să ajungi în pat. Eu, uite, de exemplu, aici, asta, salteaua fiind foarte groasă, în picioare sunt undeva, să zicem, nu ating cu capul. Mi se pare un pat, oricum este un pat, din punctul meu de vedere, un pat uriaș, are 1,40, cred că 1,45, dar este chiar uriaș, 2 metri lungime, foarte plăcut, am un geam aici la cap. Dacă mă întrebați pe mine, eu i-aș mai pune încă un geam în partea opusă, dacă e. Se poate pune un geam aici. La camperul meu, la primul meu camper, i-am pus un geam în partea opusă și după aceea au văzut și alți clienți și le-am pus și lor. E, din punctul meu de vedere, zic. Pentru că eu dacă stau așa, bun, acum pot să optez. Acolo ai o priză de televizor și o priză de 220 în colț. Ok, poți să pui un televizor uriaș aici, dacă vrei. Dacă ești de ăsta așa puțin mai miop sau ai o problemă cu televizorul, poți să spui un televizor 200 de centimetri sau nu știu cum se diagonal. Deci oricum, cât tot spațiul ăla. Și atunci nu mai e problema de geam. Unii vor să aibă geam acolo pentru că atunci când se scoală vor să vadă peisaj ceva și atunci, mă rog, se poate face și chestia asta. Sau se poate pune și televizorul și peisaj și nu e nicio problemă. Trapa de 700 cu 500, foarte regulă, dulapurile profunde, deci aici avem undeva la 25 de centimetri profunzimea, foarte ca lume. Lampă, tot, aici e foarte bine. Stați așa să văd dacă trapa asta are garnitură. Nu are garnitură. Neavând garnitură, asta înseamnă că are ventilație forțată, deci în niciun caz în timpul mersului, așa, că ai venit și ți-a rupt-o. Dacă vrei să închizi asta în timpul mersului, trebuie să-i pui garnitură. Sau să ne întrebați pe noi, ce cred că e cel mai bine, așa că nu, întotdeauna sfaturile astea le-am dat gratis, n-am cerut bani pentru ele. Așa că mai bine întrebați decât să trebuiască să cumpărați o plasă nouă. Ceva costă. Pe scurt, este un camper din colecția 2025, dar în colecția 2026 va fi aproape la fel, deci nu va fi identic, pentru că va avea următoarele modificări. Frigiderul va avea aceeași înălțime, aceeași capacitate, poate puțin mai mare, dar va fi compresor. Sistemul de căldură apă caldă nu va mai fi hibrid cum este acum, truma boiler gaz plus Webasto pentru încălzire, diesel, va fi truma diesel totul. Practic nu vom avea nevoie de gaz decât pentru a găti sau doar pentru a găti. În rest, cam asta este toată povestea. Acum, știi cum e? Trebuie să începem și cu o chestie de genul, băi, ok, dar cât costă toată povestea asta? La standard, de acum încolo așa se va juca. La standard, mașina asta costă 65.000, în jur de 65.000, cu tot cu TVA. La standard. Adică standard înseamnă un motor de 140 de cai, 230 de cai, cutie manuală, plus echipamentele încălzire de 4 kW și restul la standard, nu e o problemă. Atenție! În momentul în care vrei, de exemplu, cutie automată, o cutie automată este în jur de 3.000 de euro. Un motor de 170 de cai mai ieși la undeva la, hai să zicem tot așa, 2.000 și ceva de euro.
în versiunea despre care vorbim noi acum, adică cu cutie manuală, motor de 165 de cai, că ăsta este maximul de fapt care se pune, derivat din cel de 170. Deci, cutie manuală, motor de 165 de cai, plus toate opțiunile pe care le poate pune atât fabrica cât și Ford, în partea cum am arătat mai înainte de regulamente și de bord și așa mai departe, este undeva la 75.000 cu TVA. În cazul în care se optează același model pentru cutie automată, ele undeva în jur de 80.000. Cu TVA. Deci, atenție cum pornim dacă ne dorim un camper ca ăsta, arată absolut la fel. Dar, evident, cu niște lucruri mai puține, de tip bord, se închide, trece și nu știu ce mai face și tot felul de minuni, putem să-l cumpărăm cu 67.000 cu TVA. Da? Mă bucur încă o dată că v-am văzut, ne-am revăzut și hai să vedem, poate mai facem încă o prezentare, încă un episod din The Dark Side of the Motorhome cât mai curând. La revedere! Ciao!